Ați observat că natura nu se oprește niciodată? Nu are nevoie să se odihnească, nu obosește. Indiferent de ora din zi sau din noapte, cineva freamătă. Acum păsările. Și noi avem forța vieții continuu prin noi și suficientă energie pentru a ne manifesta de plin. Important să rămânem conectați la ea și conștienți că energia vieții e continuu prezentă în acest corp și este infinită. Salut!